Ușor, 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 tata. Vezi să nu scapi. Nu scap. Tata, don't show off, okay? Put it down. Put it down. Da. Deci aproape a fost și eu mi-am pus degetul și nici nu s-au speriat, știi? Tati, putem să lasă să vedem cum merge. Nu, tata. Se duce repede, băi, unde te duci? Unde te duci? Unde te duci? Are gheare. Ai gaie. Stai. Okay, if you're not gentle with it, we're gonna put it back. Let's put it there in the sun so I can see her. Ok, iată cum s-a că l-a prins. Gently. Îi place. Îi se lasă să meargă. Și eu prin tu, nu vrei tu mine? No. Nis. Nu merg chiar atât de încet. De ce zic că merg încet? Oh, ia-te, Lala! Nu, dar ce piele frumoasă are. Lala, așa face unghiaie. Așa faci. Ce unghiaie. Mamă, dar nu e să fie campion. Am crezut că pe cap e moale. Tata, lasă, gata, ai prins una, gata, ajunge. Poți să pun în apă? Cea mai mică, că era una mare, știi? Ok, o pui în apă? Wow! No. Vezi? Okay, can you put it back? Why? What do you mean why? Te du-te și arată și la fetița aia. Lara, hai-ți fetița aia. Ok, come back. Uite, arată la domnișoara aia.